Doamne, cum să-ți răsplătesc pentru marea sănătate? M-ai făcut copilul tău și m-ai scăpat de la moarte. Mi-a iertat al meu păcat, în sfânt sânge m-ai spălat și m-ai ridicat de jos să mă iar miros. Prieten bun, prieten bun, prieten bun ești tu, Iisuse, prieten bun. Prieten bun, prieten bun ești